nici puțini. Restul nu are importanță, nici spital, nici ambulanță. Știu că am stat 3 luni jumate, nici pe burtă, nici pe spate. Dar acum e viața roză, nici în versuri, nici în proză și aștept o aventură, ori cu Jina, ori cu Mura. Șmiel și Leibu, 2 prieteni, amândoi din Botoșani, nu s-au mai văzut de aproape vreo 8 sau 9 ani. Dar cum vremea rupe prin vâltoare ori și stabile ridici, Leibule, ce bine îmi pare că ne-am întâlnit aici. Slavă Domnului că a ajuns în mază aici să ne vedem. Ce mai faci? Și cum îți merge? Mulțumesc, Baru Hashem. Uite, casa asta mare din plafon în dușul mea, cu etajul de o splendoare, este proprietatea mea. Mă bucur. Să dea Domnul sănătos o stăpânești. Dar ia spune, dragă Șmel, ce afacere învârtești? Vând terenuri, marfa aur, niciodată n-am fost lump. Sunt în țară un balaur, cumpăr ieftin și vând scump. Am birou și clientelă și lansez afaceri mari. Am mașină, câini pudel și vreo 5 funcționari. La etaj stau eu cu Rivca. Cum cobori în mijloc treapta, dormitorul meu e în stânga, dormitorul e în dreapta. Tu aici și ea acolo, soț și soață separați? Dar cum se poate, întreabă Leibu. Ori poate sunteți certați. Nu suntem certați, din contra. Dar cum sunt eu menahel, pentru și să știe Rivca câți bani am în portofel. Cât va fi terenul mâine sau cât am pierdut azi la stos. Cu cât știe mai puțin, este mult mai sănătos. Bine, bine, lasă asta. Dar când vrei, ca om gentil, să-ți îmbrățișezi nevasta, ia zi, cum faci, dragă Șmiel? Foarte simplu. Când sunt dornic și stau șmecher pe divan, eu încep discret să fluier și e bine momentan. Dar când Rivca ta, cea dulce, vrea să ia cu orice preț peste brațul tău să-și culci capul blond, platin și creț, cum îi ieb la star de rebe, dacă vrea în mare grabă, indirect să te întrebe de ceva ce nu se întreabă, de Adam și doamna Eva, de profeți și de leviți. Când vrei, e altă treabă. Zice Șmiel imediat. Vine și zâmbind mă întreabă, dragă Șmiel, ai flerat? Cred că mai am timp în programul de una, nu? Boarea tremură smochinii împletiți pe la uluș, iar la poartă muzehine dorm în fesuri și în papuși. Într-o zi, Ahmed Sultanul, pufăind de narghilea, l-o chema pe ali ministru și i-o poruncit așa. Dacă nu mi-aduci o listă cu tăți proște până mâini, pun să-ți se taie capul sau te spânzori ca pe un câine. Să te ții ala, porunca-ți va fi îndeplinită. Și a doua zi, ministru i-a adus lista dorită. Stă Ahmed să se încrunte și apucă iataganul, fiindcă era trecut pe listă, drept în frunte, el, sultanul. Dar cum ai îndrăznit tâlhare că te tai cu un cuțit, să mă treci de cel mai mare și mai caragios tâmpit? Te-am trecut, Ali răspunde dârz și plin de cutezanță, fiindcă ai dat 5.000 de galbeni lui Abdul fără chitanță. Dacă ai dat fără chitanță și n-ai martori vești voi, atunci slabă speranță să-ți dea bani înapoi. O promis el că ți-a dus și cai de cea mai bună marcă, dar uite că a trecut o lună și-a uitat să se întoarcă. De aceea te faci tu câinii, zice Ahmed, să se descarci, dacă Abdul cu cai în mâini sau cu banii se întoarce. Ce am să fac? Ali răspunde, ploconindu-se fidel. Am să te șterg pe tine și am să-l trec tâmpit pe el. Să invit grupul Taracoste să se pregătească pentru următorul lor număr. Între timp, până își așează instrumentele, pot să vă mai zic una scurtă. Nae o intrat în grabă, în bodegă la 3 poame și pe chelner îl întreabă. Ce ai pe listă? Când e foame. Chelnerul, cu reverență, spre client privirea își plimbă și îi spune cu prudență. Am